Hei, salutare prieteni și bine ați revenit la un nou vlog. Peste câteva minute, acum peste o oră, am văzut piesa Iulianei Doi Ochi. Am intrat aici, am văzut ceva și am spus de ce să nu fac o reacție pe care să văd dacă și încă nu am văzut, dar vreau să văd împreună cu voi. Și hai să intrăm. What the fuck? Stați puțin. Am văzut aici mesaj și vreau să le citesc împreună. Ce să zic pentru așa piesă? În primul rând e foarte scurtă, chiar tare scurtă. E piesa foarte frumoasă. Hai să vedem comentariile, ce zice despre piesă, nu înțeleg. Piesa e bomba, de-abia aștept să văd making of-ul. Cum îi place melodia, să dea like. Am dat like, iar îmi place piesa. Sau nu. Am dat 17.000 de like-uri și 492 de dislike-uri. Deci ce nu-i place? E super tare, deja am învățat-o cât de cât. Hai cu mai multe like-uri la piesa Doi Ochi. Cine e adevărat fan Iuliana, e deja like. Dacă sunteți generația Z, hai să ne strângem cât mai mult și să-i arătăm că iubim piesa generația Z top. Da, mi-a plăcut foarte mult piesa și hai să scriu și eu un comentariu. Pentru că așa, să vedem comentariile încă mai zic. Like dacă te uiți la Casa de Papel. Like dacă vrei să ajungă un în trending. Ador, vreau să fie. Doar eu ascult melodia în timp să citesc comentariile. Ce să zic, e tare piesa. Mă încantă, ce e pe altă limbă? Singurul defect la piesa asta e când se termină ador. Wow, oh my god, ce mai tare melodie, bravo, foarte frumoasă. Da, ce să zic, e tare piesa, foarte frumoasă.
și ceva, iese ceva. Mi-e place partea care ai grijă să nu te mintă. Ce să zic eu, e tare piesa. Oh my god, like la cine ascultă piesa asta bomba în timp să citească comentariile. Oh my god, cea mai faină piesă, felicitări Mixton Music și Iuli e minunată. Da. Ce mai bombă. Un trending gay. Așa, cine o să vadă această melodie și în 2021 să dea like la comentariu. Da. 2 ochi, varianta 1, o oră, intrați, ok. Nu o să mai citesc toate. Acum 4 ore, 68.000 de vizionări și acum 4 ore. Da, ce să zic despre piesă, e foarte tare. Deci văd și cover, dacă doriți, hai să ne uităm împreună. Deci este un cover. Încă nu l-am văzut, așa că nu pot să pun un like. Da, ce să zic, e tare piesa. Dacă doriți să mai fac reacții, să văd piesele noi, să-mi dați un like, un subscribe. A fost Andrei Oficial și ne vedem la următorul video. Pa!